Bună dimineața, domnule președinte de ședință, stimați colegi, dragi români. Declarația mea politică se numește Viața are prioritate. România este țara cu cele mai multe accidente grave pe cap de locuitori din Uniunea Europeană. Numărul accidentelor rutiere fatale în România în anul 2019 a ajuns la 96 de cazuri raportate la 1 milion de locuitori, ceea ce reprezintă aproape dublu mediei europene și situează România pe primul loc în Europa. Printre cauzele accidentelor rutiere se numără și depășirea vitezei regulamentare, lipsa centurii de siguranță, neacordarea priorității la trecerea de pietoni. De ani de zile asistăm la nenumărate accidente cu victime care ar fi putut fi prevenite. Sunt sute de familii distruse și în suferință din cauza unor decizii arbitrare și impulsive și astfel, pentru că stă în puterea noastră să schimbăm această situație, eu am depus săptămâna trecută un proiect de lege privind reglementarea utilizării sistemului video de monitorizare a traficului rutier și constatarea automată a abaterilor rutiere pe drumurile publice. Sistemul colectează informații din trafic prin intermediul echipamentelor montate pe infrastructura rutieră și poate să detecteze abaterile șoferilor precum circulă cu viteză peste limita legală, nu respectă prevederile privind trecerea la nivel cu cale ferată, nu respectă culoarea semaforului, nu acordă prioritate pietonilor, nu au ITP valabil, nu poartă centura de siguranță, nu folosesc lumine de întâlnire sau depășesc masa maximă admisă. Șoferii care nu vor respecta regulile vor fi înștiințați direct cu privire la eventuale încălcări ale legii și li se va transmite amenda direct la domiciliu. Aceste sisteme video vor fi amplasate cu prioritate pe drumurile cu o rată mare a accidentelor rutiere, conform hărții cu punctele negre existente la Ministerul Afacerilor Interne. Indicatoarele de avertizare a prezenței dispozitivului de detecție se instalează înaintea locului dispunerii dispozitivului de detecție, la o distanță de maxim 50 de metri în localități, între 100 și 200 de metri în afara localităților, respectiv între 500 și 1000 de metri pe autostrăzi și drumuri expres. Datorită unui astfel de sistem care există în statele europene, numărul accidentelor rutiere și rata mortalității în urma acestora au scăzut considerabil. Implementarea lui s-a dovedit a fi benefică atât din punct de vedere al siguranței circulației, cât și al protejării mediului înconjurător. Am lucrat la acest proiect legislativ pentru că sunt conștient de câte vieți ar putea salva acest sistem odată ce va deveni funcțional. Și aș accentua mai mult caracterul de prevenție al acestui proiect legislativ și a sublinia importanța adoptării măsurilor care converg pentru mai bună siguranță rutieră. Acest proiect legislativ înseamnă prevenție, informare, siguranță și respectarea regulilor de circulație. Vă mulțumesc, deputatul SR Plus Bacău, Cristian Paulichim.